În viața mea eu te-am chemat, m-am încrezut în tine. Cum merg pregătirile? Valul greu m-a îndepărtat și faptele străine. Câte seturi ați pregătit? Mai pregătim? Chiar dacă n-am putut vedea dorința mea împlinită, eu nu te mai am, dar totuși știu că mă veghezi. Eu nu te pot vedea, dar totuși știu că tu mă vezi. Eu nu mai înțeleg cuvântul și lucrarea ta, dar într-o zi te voi slăbi și ai lucrat așa. Vrăjmașul îmi șoptește ades Deci bună ziua, cum vă spune? de mine. Sunteți? Am ajuns în starea grea, deși am crezut cadou care l-am primit astăzi. Mulțumesc! dar eu mai cred și încă văd prin negura de ceață o dimineață răsărind și scumpa-ți dragă față. Eu nu te mai am, dar totuși știu că mă veghezi. Eu nu te pot vedea, dar totuși știu că tu mă vezi. Eu nu mai înțeleg cuvântul și lucrarea ta, dar într-o zi te voi slăvi, căci ai lucrat așa. Îmi este greu să mă ridic, o pune iar iubirea ta, în pacea ta ridică-mă cred în credința sfântă. Vorbește-mi, Doamne, și rogul să ascult. Eu nu te mai